grijă, aranjând hainele într-o valiză confortabilă pentru călătorii, o femeie drăguță cu părul roșu murmura ușor, adresându-se fie soțului ei, care îi dădea lucrurile, fie pur și simplu punând întrebări retorice despre univers. Nu înțeleg de ce te trimit din nou în deplasare. În afară de tine, nu lucrează nimeni altcineva în departament? Cât mai poți? Alexandru, pot să număr pe degete zilele libere când ai fost acasă. Cred că nu este corect. Mai ales că în acest weekend ne-am planificat să ne relaxăm cultural împreună. Nu-ți amintești că voiam să mergem la teatru? Biletele sunt deja cumpărate. Și la locuri foarte bune, de unde se va vedea totul perfect. Dar este stupid să pui cariera în pericol din cauza unei ieșiri culturale. Nu te supăra și înțelege, drăguță, cât timp călătoresc fără să mă plâng. Acum acumulez o experiență și relații pe care, stând la birou, nu le voi obține niciodată. Consideră că este o investiție în viitor, o fundație pentru bunăstarea noastră. Așa că îmi pare rău, dar din cauza deplasării mele, planurile vor trebui ajustate. Asta este viața. Vrei sau nu, dar trebuie să te adaptezi. Bărbatul a început să vorbească, fragmentând frazele, făcând pauze și repetări complet inutile, pentru a părea măcar vag similar cu un scriitor la modă. Trebuie să te adaptezi. Trebuie să suporți neplăcerile. Trebuie să sacrifici ceva. Apoi, fără efort, Alexandru a revenit la un ton simplu și a cerut. Vasilisa, nu faci o tragedie din nimic. Întotdeauna există o soluție. Dacă biletele sunt deja cumpărate, mergi cu altcineva în locul meu. Voiam să merg cu tine, nu cu altcineva, a murmurat Vasilisa, supărată. Dar soțul ei a auzit și, cu o notă de iritare în voce, a propus. Drăguță, nu face dintr-o muscă un elefant. Poți să vinzi aceste bilete nefericite. Sau, iată o altă variantă, duminică la prânz vreau să mă întorc. Dar dacă chiar ai nevoie ca eu să fiu lângă tine în sală, atunci, te rog. Pot să mă grăbesc ca un nebun pentru a ajunge la teatru înainte de începerea spectacolului. De pe vapor la bal, cum se spune. Voi sta lângă tine în scaunul vecin și, cel mai probabil, voi adormi după un maraton obositor. Așa va fi bine. Vasilisa, care se temea de panică atunci când Alexandru se imagina pilot de Formula 1, a obiectat. Nu trebuie să te grăbești ca un nebun. Și, în general, ai dreptate. Vom merge la teatru în altă zi, iar cu biletele voi găsi eu o soluție. Ascunzându-și fața supărată, femeia a mers să ia un set de igienă de călătorie și, punându-le într-un buzunar separat, a închis valiza și a suspinat. Bine, Alexandru, pleacă. Bărbatul i-a răspuns soției cu un zâmbet fermecător. Ești pur și simplu minunată, Vasilisa. Luând valiza, Alexandru a împins-o spre ieșire, s-a întors lângă ușă și, sărutând-o cu bâlâândețe, a cerut. Nu te plictisi, sufletul meu. Voi încerca, a răspuns Vasilisa în șoaptă. Nu îi plăcea deloc să se despartă din nou de soț. Desigur, înțelegea rațional beneficiile potențiale ale deplasărilor sale, dar în fiecare dată era incredibil de dor de el. În timp ce Alexandru aștepta liftul, Vasilisa nu a închis ușa apartamentului și îl admira pe bărbatul pe care îl considera cel mai frumos din lume. De ce să te mai complici? În întreaga univers nu s-ar găsi nimeni care să se compare măcar vag cu Alexandru. Din nou, și-a dorit în gând că feroneria apartamentului lor modest cu o cameră dădea spre curte, nu spre intrare. Așa era mult mai liniștit și mai calm. De fapt. De aceea, ea și soțul ei au făcut această alegere. Dar, în schimb, era lipsită de posibilitatea de a-l vedea măcar puțin pe Alexandru. Vasilisa a făcut curățenie, eliminând haosul inevitabil după pregătirile soțului, și a încercat să lucreze. Totuși, gândurile tinerei femei zburau departe. Răsfoia știrile, se uita la videoclipuri culinare și nu se putea determina să se apuce de treabă. Se simțea neliniștită, ca de obicei după plecarea soțului. Femeia știa din experiență că nu se va liniști până nu va primi un mesaj de la Alexandru despre sosirea sa favorabilă la destinație. După o așteptare destul de lungă și, din păcate, neproductivă în fața monitorului laptopului, s-a dus la bucătărie. Desigur, ceasul deja sugera că, la începutul orei 8 seara, a bea cafea este puțin cam târziu, dar Vasilisa nu se gândea să se priveze de acest răsfăț. În plus,
O ceașcă de băutură tare fără zahăr o ajută să depășească atacurile de procrastinare, ca și cum inspirația s-ar ascunde în aroma ei captivantă. Totuși, acum descoperirea făcută de un păstor etiopian nu o ajuta deloc. Dorința de a se ocupa de ceva mai util nu apărea, iar Vasilisa se uita la modelele formate din zațul de cafea. Cândva, în adolescență, era interesată de toate tipurile de ghiciri, iar acum, din lipsă de idei și de dorința de a începe lucrul fără entuziasm, a încercat să vadă în petele de culoare maro închis indicii despre viitor. Două figuri, separate de o linie verticală. Un ciocan mare. Ce ar putea însemna asta? O întâlnire pe drum și o lovitură a sorții? Sau, poate, așa s-a proiectat realitatea? Într-adevăr, acum drumul o separa pe ea de Alexandru. Poate că ciocanul înseamnă că va trebui să muncească din greu pentru a asigura succesul noului proiect? Totuși, chiar și această meditație amuzantă nu a ajutat-o pe Vasilisa să se abată de la gândurile neliniștitoare. Dintr-un motiv oarecare, în ultimele 7 luni, Alexandru a început să călătorească foarte des în deplasări. Și, probabil, o astfel de străduință ar fi trebuit să aducă deja dividende. Dar bugetul familiei nu a fost afectat deloc. Femeia s-a cufundat în amintiri. Da, exact. Aproximativ după sărbătorile de anul nou au început aceste călătorii ale soțului. Dar nu i-a mai dat alte motive de suspiciune și gelozie. Nu a observat nici detașare, nici miros de parfum feminin străin, nici păr străin pe hainele lui. A fost complet nepotrivit să-și amintească o glumă stupidă despre o soție suspicioasă care l-a acuzat pe soțul ei că se întâlnește cu o amantă cheală. Încercând să se revigoreze, Vasilisa a făcut câteva exerciții dintr-un complex de gimnastică pentru gât, dar doar numele prietenei ei neobosite, care a apărut pe ecranul smartphone-ului, a ajutat-o să alunge instantaneu gândurile triste. Salut, Tatiana! Cât de fericită sunt să te aud! A spus sincer femeia, iar în loc de salut a auzit întrebarea directă standard a prietenei. Ce faci? Așa începea de obicei Tatiana conversația. Iar după răspuns, oricare ar fi fost acesta, oferea o aventură captivantă. Nici acest moment nu a fost o excepție. Auzind că prietena încearcă să găsească inspirație pentru a-și face treaba, Tatiana a râs cu veselie. Perfect! Înseamnă că sunt la momentul potrivit. În general, Vasilisa, verișoara lui Maric, a sunat din sat. Ei, îți amintești, ți-am povestit. Verișorul lui cu soția au decis să se ocupe cu agricultura ecologică. Așa că, iată, și-au mutat acolo și părinții lor. Nu că ar conta. În general, au reușit să facă ceva asemănător cu un cuib de familie. Oamenii sunt grozavi. Mi-ar plăcea să comunic mai des cu ei, dar distanța este prea mare. Trebuie să mergi 300 de kilometri în cealaltă regiune. Este o adevărată expediție. Dar acum este o ocazie, așa că trebuie să ne adunăm și să mergem. Lui Maric i-au spus că în acele locuri este o recoltă incredibilă de ciuperci. Poți să le culegi cu coasa. Te-au invitat să vii, să vezi ferma lor. Și, desigur, să mergi la ciuperci. Da, Tatiana, asta e o prostie. De obicei, oamenii își ascund locurile secrete de ciuperci. În plus, dacă rudele lui Maric se ocupă cu agricultura, cu siguranță nu au mult timp liber pentru a primi oaspeți. Oh, Vasilisa, tu ești atât de înțeleaptă. Îți explic încă o dată, recolta este nemai văzută. Așa cum i-au spus, poți aduna câteva găleți de pe o bucată mică de pământ. Numai că trebuie să te grăbești. Vremea este caldă și în 2-3 zile ciupercile pot fi deja cu umplutură de carne. În concluzie, eu și Maric mergem, iar pe tine și pe Alexandru te invităm. Vom respira aer curat, ne vom relaxa și nu ne vom grăbi, așa cum se întâmplă în ultima vreme. Ne vom deconecta de zgomotul orașului, ne vom distra, vom face frigărui. Probabil că este deja prea rece pentru a nota în râu, dar în rest toate plăcerile vieții pastorale sunt la dispoziția noastră. Alexandru a plecat în deplasare, a răspuns Vasilisa. Și fără el nu-mi vine să mă distrez. Apropo, Tatiana, dacă nu ai nimic planificat pentru sâmbătă seara, hai să-ți dau biletele la spectacol. Această producție îi impresionează pe toți. Intriga este comică, iar actorii sunt grozavi. Vasilisa, ești de neîndreptat. Cum poți să faci asta? Dacă soțul tău a plecat în deplasare, nu este un motiv să te privezi de distracții.
În general, să facem așa. Mâine avem o excursie la țară, iar sâmbătă mergem la teatru. Maric va încerca și el să-și cumpere un bilet și, dacă nu va reuși, nu cred că va suferi prea mult. Tatiana a râs contagios și a recunoscut. Mai degrabă se va supăra dacă va trebui să urmărească un spectacol în loc de un meci de fotbal. Dar noi ne vom distra și ne vom etala ținutele. Nu-mi vine să mă distrez fără Alexandru, a repetat Vasilisa. Totuși, era greu să te contrazici cu Tatiana. Ea a adus imediat un nou argument. Și nu prind excursia de mâine ca pe o distracție. În general, dacă ne gândim logic, este o modalitate de a asigura familia cu produse. Nu este rău să-ți răsfeți soțul iubit cu ciuperci sărate sau murate. Cred că este foarte bine. Unde mai găsești ciuperci ecologice? Îți voi da o rețetă. Poți să-ți iei mințile. Cât de bine iese. Nu, Vasilisa, trebuie să mergi cu noi. Pentru binele iubitului tău Alexandru. În general, niciunul dintre argumentele tale nu este acceptabil. Ești o pasăre liberă, așa că nu trebuie să ceri permisiunea de la nimeni. Soțul tău este în deplasare, așa că nu va fi supărat. Totul se aliniază perfect. Vasilisa, nu vezi? Îmi vei mulțumi că te-am scos în natură. Vasilisa înțelegea deja că este gata să cedeze rugăminților prietenei, dar totuși a intrat în cameră, unde avea laptopul, și a verificat dacă poate să pună lucrurile pe pauză pentru o zi și să o dedice excursiei în natură. După aceea, a răspuns fără prea mult entuziasm. Bine, Tatiana, m-ai convins. Nu am comenzi urgente, așa că merg cu voi la ciuperci. Aproape a ieșit ca o poezie. Ei bine, trebuie să fie. În general, dictează-mi ce să iau cu mine, unde ne întâlnim. Discutând detaliile excursiei viitoare, prietenele s-au despărțit. Pregătirile pentru drum au distrat-o pe Vasilisa de gândurile despre posibila infidelitate a soțului. O gustare ușoară, haine și încălțăminte de drumeție confortabile, o batică pentru a-și acoperi părul, pentru că Tatiana a avertizat-o despre căpușe, care așteaptă să vină oamenii la masă, desigur, ca hrană. Prognoza vremii nu promitea ploaie, dar cine știe. Pentru orice eventualitate, femeia a luat cu ea și un impermeabil și o pereche mică de cizme din cauciuc. A alergat la cel mai apropiat magazin pentru a cumpăra produse pentru sandvișuri. A decis să le taie și să facă ceai dimineața, imediat după trezire. Apoi a terminat curățenia în apartament și, epuizată, s-a așezat în fotoliul ei preferat. Se părea că lucrurile nu erau atât de complicate, dar pregătirea pentru expediție, așa cum a numit această excursie Tatiana, s-a dovedit a fi foarte intensă. Deoarece trebuia să se trezească destul de devreme, femeia nu a mai luat cina și s-a dus la culcare. Deja în miezul nopții, pe smartphone-ul ei a venit un mesaj de la soț. Am ajuns bine, deși sunt foarte obosit. Te sărut, draga mea vulță. Somn liniștit. Femeia a zâmbit. Toate neliniștile s-au risipit. Soțul ei o iubește. Este atât de plăcut. Iar ea va încerca să adune pentru el delicatese din pădure. Pe jumătate adormită, dar fericită, a scris și a trimis lui Alexandru un mesaj de noapte bună, apoi a căzut într-un somn liniștitor. La momentul în care Tatiana a avertizat că în 10 minute mașina va fi la intrarea în blocul Vasilisei, femeia era deja complet pregătită să iasă. Lucrurile erau puse într-o găleată de gospodărie, iar produsele într-un rucsac mic și convenabil. Maric a salutat-o călduros pe cea mai bună prietenă a soției și a observat sceptic. Se pare că, Vasilisa, nu ești prea încrezătoare în abilitățile tale de căutare. O găleată este cu siguranță insuficientă. Bine că am adunat cutii cu Tatiana. Într-adevăr, când bărbatul a deschis portbagajul pentru a pune lucrurile Vasilisei, ea a văzut un recipient gol și a răspuns cu un zâmbet fericit. Văd că voi, ciupercarii, sunteți optimiști. Așa este. Trebuie să crezi întotdeauna în bine. Mai ales că nu trebuie să cărăm aceste cutii. A răspuns Tatiana cu veselie. De asemenea, așa cum au învățat bunica și bunicul, ciupercile nu se pot ține mult în găleți și, în general, este de preferat să mergi în pădure cu coșuri împletite. În ele, ciupercile pot respira și nu se udă. Vasilisa a suspinat, amintindu-și copilăria pe care a petrecut-o într-un sătuc îndepărtat de pe Volga. Ah, bunicul meu împletea astfel de coșuri, ușoare, spațioase, frumoase,
parcă săreau singure în mână. Chiar și din satele din jur, oamenii se așezau la coadă pentru a cumpăra un coș sau pentru a face un schimb cu produse. Îmi pare rău că nu am păstrat niciunul. Bunicul a murit când eu abia am trecut în clasa a 3-a și nu am apucat să învăț această meserie. Fetele, gata, trebuie să plecăm, a întrerupt cu grijă conversația Maric. Pe drum veți avea timp să vorbiți. Soțul Tatianei s-a așezat la volan și a pornit radioul la un volum mic. Tatiana și prietena ei s-au așezat confortabil pe bancheta din spatea SUV-ului și cei trei au pornit într-o călătorie lungă pe melodii bine cunoscute. Vasilisa știa, desigur, că rezultatul excursiei pentru ciuperci nu poate fi niciodată prezis dinainte, chiar dacă se spune că darurile pădurii pot fi culese cu coasa. Dar nu se aștepta că această excursie îi va schimba radical viața. Tatiana și Vasilisa vorbeau încet despre cunoștințele comune, discutând știrile care s-au întâmplat de la ultima lor întâlnire. Apoi, sunetul uniform al anvelopelor pe autostradă și zumzetul constant al motorului au început să le adormă. Au reușit chiar să adormă, iar apoi au simțit un miros puternic și neplăcut. Maric, ce se întâmplă? S-a alarmat Tatiana. Ceva miroase. Așa, drăguțelor, nu panicăm, a liniștit bărbatul pasagerele. Se pare că rezervorul de spălare s-a spart. Acum ne vom parca pe marginea drumului și voi verifica. Tatiana și Vasilisa au ieșit din mașină împreună cu Maric și au stat lângă el în timp ce acesta examina defecțiunea. Ei bine, de ce sunteți îngrijorate? S-a adresat vesel bărbatul soției și prietenei ei. Nu s-a întâmplat nimic grav. Probabil că rezervorul a fost defect. Se mai întâmplă. Tatiana, uită-te pe navigator unde este cel mai apropiat magazin auto. Acum ne vom îndrepta acolo încet și vom rezolva problema. Deci nu este chiar critică. Și vom continua mai departe, la ciuperci. Tatiana, răsfoind smartphone-ul, a anunțat. Maric, aici este un orășel mic chiar pe drumul nostru. Acolo sunt chiar 3 magazine specializate, dar problema este că acum sunt închise. Primul se va deschide în aproximativ o oră și jumătate. Și nu este un service auto pe drum? A întrebat bărbatul, dar a primit un răspuns aproape negativ de la soție. Există, chiar lângă unul dintre magazine, dar ce folos dacă se deschid simultan? Bine, înțeleg. În general, fetele, avem 2 opțiuni. Prima, ne întârziem puțin în acest orășel, schimbăm rezervorul și mergem mai departe. A doua, mergem direct mai departe și rezolvăm problema în garajul fratelui meu. Totuși, va trebui să cumpărăm un rezervor, pentru că nu cred că el are o mulțime de piese de schimb. Ce ziceți? Vasilisa a tăcut, pentru că, în principiu, era pregătită să accepte orice decizie a proprietarului mașinii. Iar Tatiana, gândindu-se puțin și uitându-se pe smartphone, a propus. Hai să ne întârziem puțin. Ne reparăm când se deschide magazinul auto, iar până atunci putem să stăm la brutărie. Recenziile despre ea sunt pur și simplu excelente. De asemenea, putem să luăm micul dejun. Oamenii scriu că cafeaua este deosebit de bună. Sandvișurile și băuturile pe care le avem în termosuri le vom consuma în natură. Aici vom lua micul dejun ca oamenii civilizați. În plus, Maric, ar trebui să cumpărăm ceva bun pentru rudele tale. Maric a fost de acord cu soția, iar Vasilisa, examinând informațiile pe gadgetul ei, a împărtășit o idee. Aproape de magazinul auto, pe piața centrală, se află o piață mică. Putem să ne uităm și acolo. Aici totul este aproape. Și stadionul, și piața centrală, și toate magazinele de rețea principale, farmaciile, pavilionurile, care parcă au venit cu o mașină a timpului din anii 90, a observat Tatiana și a lăudat. Dar, în general, este chiar convenabil. Probabil că magazinele mici de tipul accesibilității sunt situate și în altă parte. Dar, după părerea mea, tocmai în centrul acestui oraș se desfășoară toată viața socială. Maric a parcat mașina bolnavă lângă magazinul auto, iar cei 3 au mers pe jos să ia micul dejun. Ajungând la brutărie, bărbatul și însoțitoarele lui au ocupat una dintre mesele libere, au luat băuturi și produse de patiserie, fără a avea mari așteptări în privința calității. Totuși, după ce au gustat mâncarea, au încetat complet să se îngrijoreze din cauza întârzierii neașteptate în călătorie. Plăcintele și cafeaua s-au dovedit a fi într-adevăr excelente.
Maric și Tatiana au decis chiar să încerce salatele pe care le-a propus vânzătoarea amabilă. Iar Vasilisa, care s-a săturat de plăcinta cu pui, a întrebat: poate, în timp ce voi luați micul dejun, eu mă duc la piață. Dacă găsesc ceva interesant, vă sun. Dacă nu, economisim timp. Tatiana a dat din cap: o idee bună. Dar, te rog, fii în contact. Vasilisa a verificat pictogramele de pe ecranul smartphone-ului și a raportat cu veselie: încărcarea este aproape 100%. Semnalul este excelent. Bine, plec. Poate la piață voi găsi coșuri împletite adevărate. Căldura bălândă de august nu a reușit încă să înfrunte frigul nopții, iar Vasilisa nu a petrecut prea mult timp plimbându-se printre rândurile comerciale. Neavând coșuri sau altceva demn de atenție, femeia s-a întors spre brutărie, dar s-a oprit brusc în mijlocul mulțimii, văzând cum o mașină familială prea bine cunoscută s-a apropiat de parcarea unui supermarket de rețea. Desigur, modelul este destul de comun, dar numărul de matriculare este unic și confirmă că aceasta este exact mașina cu care Alexandru a plecat în deplasare, și anume în direcția opusă acestui orășel. Vasilisa a fost complet confuză și nu știa ce să facă. Dacă mașina a fost furată, atunci, probabil, trebuie să sunăm la poliție. Sau poate Alexandru a anunțat deja autoritățile competente, iar ea pur și simplu l-a compătimit și nu a vrut să-l deranjeze cu o veste proastă. Totuși, intrigile nu au durat mult. Din partea șoferului, din mașină a ieșit soțul ei, care nu ar fi trebuit să fie în acest mic oraș. Vasilisa și-a frecat ochii, dar Alexandru nu a dispărut nicăieri. În plus, la el s-a alăturat o brunetă încorporată. Soțul a luat-o pe Vasilisa de mână și, apăsând pe telecomanda de la alarmă, a dus-o la supermarket, fără să observe pe nimeni din jur. Soția, uimită, a observat cum Alexandru o lasă galant pe însoțitoarea sa să intre în magazin și se comportă cu ea ca un adevărat gazdă. Alegând un loc de unde putea vedea intrarea în supermarket, Vasilisa s-a ascuns între două pavilioane și a scos smartphone-ul. Nu-i păsa că, poate, va trebui să aștepte într-o ambuscadă improvizată. Principalul ei obiectiv era să documenteze înșelăciunea soțului, deși nu știa de ce îi era necesar. Din fericire, nu a trebuit să aștepte mult pentru el și necunoscuta. Au ieșit pe stradă, iar Vasilisa a făcut câteva fotografii, inclusiv una în care Alexandru o ajută pe însoțitoarea sa să se așeze în mașina de familie. Urmărind cu privirea cum mașina se îndepărtează, femeia a suspinat. Totuși, suspiciunile ei s-au dovedit a fi adevărate. Intuiția a funcționat cum trebuie. Dar ea nu o asculta, preferând să se ascundă de clarificarea relațiilor. Un astfel de surpriză dintr-o excursie la ciuperci Vasilisa nu ar fi putut să o bănuiască. Acum trebuia să se adune cumva și să se întoarcă la Tatiana și Marc, apoi să comunice, încercând să-și controleze emoțiile și să nu plângă. Ieșind din ascunzătoare, Vasilisa s-a dus la brutărie. Voia să strige și să urle, dar nu s-a lăsat. Tatiana, stând lângă intrare, a spus: Maric a plecat la magazinul auto, iar eu am decis să te aștept aici. Ce e pe piață? Nimic demn? Nu, a răspuns scurt Vasilisa și a mărturisit prietenei, în afară de Alexandru, care era atât de absorbit de o brunetă, încât nici măcar nu m-a observat. Poate te-ai înșelat? A sugerat Tatiana. Probabil că a dormit puțin, așa că i s-a părut aiurea, din cauza lipsei de somn. Dacă ar fi fost așa, Tatiana, a suspinat Vasilisa, atunci probabil aș fi sărit de fericire. Dar, din păcate, nu mi s-a părut. Am făcut chiar și fotografii. De fapt, nu știu pentru ce. Tatiana a cerut: hai, dă-mi să văd. Sunt sigură că ai confundat ceva. Uită-te. Dar eu nu am confundat nimic. Soțul meu și o tipă străină se plimbă în mașina noastră de familie. Tatiana, după ce a studiat fotografiile, a spus: băi, e clar că e Alexandru. Și mașina are numărul vostru de înmatriculare. Da, o surpriză totală, din categoria ciudățeniilor. Așteaptă, ceva nu înțeleg. Nu cumva Alexandru a plecat în acest oraș? Vasilisa a dat din cap și a răspuns cu întrebări retorice. Și ce să fac acum, Tatiana? Cum să fac față toată această murdărie? Nu te grăbi să tragi concluzii triste, Vasilisa. Deci, așa. Acum mergem încet la magazinul auto, ne eliberăm de tot ce e rău,
iar apoi ne grăbim, în sfârșit, la destinație, ne plimbăm prin pădure, ne relaxăm, tăiem ciupercile pe care le găsim. Până când femeile au ajuns la magazin, Marc a reușit să cumpere și să instaleze un rezervor funcțional, așa că nimic nu le-a mai reținut în oraș și-au continuat drumul. Vasilisa a închis ochii, făcând un efort să pară că a adormit, iar Tatiana, înțelegând starea prietenei, nu a început să o bombardeze cu întrebări. Restul călătoriei nu a adus nicio surpriză. Marc a parcat mașina în fața porților Dobrotnii, lângă care stătea un oaz gri, numit în popor Buhanca, și a anunțat: "Iată-ne ajunși." Abia a reușit să spună această frază, când poarta s-a deschis, de parcă stăpânii așteptau cu nerăbdare sosirea oaspeților. Un bărbat înalt, care semăna cu Marc, după salutul de întâmpinare cu Vasilisa, a spus cu bucurie: "Marc, Tatiana și Vasilisa, sunteți minunați că ați venit. Acum vom lua rapid micul dejun și apoi la ciuperci. Marc, putem să băgăm mașina ta în curte, iar noi vom merge confortabil cu buhanca mea. Ce părere ai despre idee?" Marc a ridicat din umeri, arătând că, de fapt, nu-i pasă. Iar Tatiana a adăugat: "Apropo, Pavel, acest pachet este pentru voi la hotel. Foarte gustos. Am verificat pe pielea noastră. Și am mai mâncat deja pe drum, așa că ar fi minunat să plecăm direct în pădure. De ce să faceți asta?" "Ce idee!" "Mulțumesc. Desigur," a răspuns Pavel, rușinat. "Dar cu excursia chiar acum, nu e nicio problemă. Acum organizăm totul. Frate, comandă ce lucruri să băgăm în buhanca. Îți poți parca mașina în curte, dacă vrei, și plecăm. Mama voia să vină cu noi, dar cumpărătorul ar trebui să sosească în curând. Așa că vom fi astăzi într-un număr redus." Apoi Pavel a îndreptat privirea spre Vasilisa și, jucându-se, a observat: "Desigur, e pur și simplu o crimă să ascunzi astfel de păr. Da. Așa că, dacă nu ai cu tine o eșarfă, pot lua una de la mama. Cred că nu va fi împotrivă. La urma urmei, trebuie să protejăm o asemenea frumusețe." Marc l-a tras de mânecă pe verișorul său. "Taci, Pavel, mai încet. Nu-i mai dau oaspeților dureri de cap cu gesturile tale de husar și cu complimentele frumoase. Vasilisa este căsătorită." "Dar eu nu am spus nimic de genul, doar am spus adevărul pur," a început să se apere Pavel. "Și nu trebuie să mă suspectezi de nimic indecent. Eu sunt, de fapt, un soț exemplu, un model de moralitate, cum spune Seferstein." Pavel a citat atât de bine și amuzant o frază dintr-o comedie minunată, încât chiar și Vasilisa, cufundată în gânduri triste, a zâmbit, iar Tatiana a râs cu poftă. Marc i-a făcut o glumă lui Pavel și a început să încarce în mașina lui lucrurile pe care soția și prietena ei intenționau să le ia cu ele în pădure. Pavel, observând că oaspeții s-au pregătit să meargă la ciuperci cu gălețile, s-a dus și în curând a adus fiecăruia câte un coș. "Așa va fi mai bine." Tatiana a încercat să-i provoace prietenei emoții cu un strigăt vesel, că acum excursia va fi cu siguranță productivă, dar Vasilisa aproape că nu a reacționat la cuvintele prietenei. Înainte de a se îndrepta spre pădure, Pavel s-a stropit pe oaspeții din oraș și pe el însuși cu un repelent pentru căpușe, le-a dat tuturor stații de emisie-recepție setate pe aceeași frecvență și a cerut să ne ținem mai mult sau mai puțin aproape, așa, pentru orice eventualitate. Aici, desigur, nu sunt urși, dar porcii mistreți trăiesc bine și întâlnirea cu ei nu este cea mai bună idee. Și cu cerbii e mai bine să te bucuri de la distanță." Vasilisa, căreia nu-i mai păsa de ciuperci și de animale sălbatice, asculta distrată despre fauna locală. Și în pădurea splendidă, în care deja se simțeau semnele apropierii toamnei, femeia se plimba fără să observe nimic din jur. Câțiva hribi puternici se arătau fără rușine printre iarba deja nu atât de verde, dar nici măcar acești daruri ale pădurii nu le observa. Tatiana, coșul ei umplându-se cu încredere, s-a apropiat de prietenă și a început să-i sugereze: "Vasilisa, uite, aproape sub piciorul tău, uită-te, ce frumusețe, taie-le deja și continuă să te uiți cum se întinde linia punctată, ciupercă după ciupercă." Vasilisa a dat din cap. "Mă uit și nu văd. În fața ochilor mei încă văd acea imagine, cum soțul meu se plimbă cu amanta. Știi, Tatiana, totul este atât de obișnuit, de parcă sunt împreună de mulți ani. Ascultă, poate că această situație are și o altă explicație. Poate că ea nu este amanta lui, ci o colegă, o cunoscută,
soția unui coleg sau a unui partener de afaceri. Nu, Tatiana, lasă-mă să mă consolez. Acea încredere în impunitate nu mi-a lăsat nicio fantezie. O colegă sau soția cuiva cunoscut l-ar fi pălmuit pentru o astfel de libertate, iar acea brunetă nici măcar nu a reacționat, de parcă Alexandru ar proceda așa în mod constant. În plus, ea s-a așezat în mașina noastră cu un zâmbet foarte drăguț. Iar acele atingeri reciproce. Nu, Tatiana, nu am nimic de spus. Au o relație foarte apropiată. Ei bine, lasă-i, Vasilisa. Aruncă toată această murdărie din gândurile tale. Privește-ți pașii și adună ciupercile. Hai, fă un efort. Apoi te vei lăsa dusă de val. După câteva ore, toate gălețile pe care le-au luat ciupercarii erau pline. Simțind o oboseală plăcută, Tatiana a propus tuturor să se întărească cu mâncarea adusă de acasă, dar Pavel a protestat vehement. Ce sandvișuri? Tatiana! Acasă, cu siguranță, masa este deja complet pregătită. Mama mea nu lasă oaspeții să plece flămânzi. Această obișnuință a avut-o de la bunica. Chiar și când în casă nu era nimic, fiecare care se oprea mai mult de un minut era hrănit. Ah, Maric, păcat că astăzi, în afară de mama și mine, nu mai este nimeni acasă. Lenca cu copiii a plecat în centrul raional și se va întoarce doar seara, pentru a întâmpina turma. Ascultați, rămâneți câteva zile. Ați văzut, ciupercile așteaptă să fie tăiate. Și dacă mergeți mai departe, acolo este cu adevărat. Oh, și vom organiza o saună. Eu am pregătit singur mături, adăugând ierburi aromate. Asta este specialitatea mea. Și după saună, veți deveni cu totul alte persoane. Marc l-a întrerupt pe verișorul său. Pavel, toate aceste distracții le putem face altădată. Cred că aveți cu toții multe de făcut în afară de a distra oaspeții. Așadar, hai să plecăm, căci vezi, fetele sunt aproape moarte de oboseală. Pavel a condus cu atenție buhanca pe drumul de țară, iar imediat ce mașina a ieșit pe asfalt, pe smartphone-ul Vasilisei a venit un nou mesaj de la soț. În misiune e plictiseală. Mie dor de tine, draga mea. Probabil că s-ar fi putut crede, dacă dimineața nu ar fi văzut o imagine destul de clară. Vasilisa nu știa cum să răspundă soțului infidel și, în tăcere, i-a arătat smartphone-ul prietenei. Tatiana a încruntat sprâncenele și a sfătuit. Nu scrie nimic. Trimite un emoticon și fii mulțumită de asta. Mama lui Pavel, Liudmila Evgenievna, s-a străduit cu adevărat să-i primească pe oaspeți. Deși pe masă era o mâncare simplă, totul era atât de gustos. Cartofi fierți, apoi prăjiți cu ceapă, roșii aromate cu cristale de zahăr pe tăietură, castraveți sărați de casă, șuncă evidentă de casă și cvas cu aromă de frunze de cireș. La ceai, gazda a servit clătite umplute cu brânză de vaci și chiar a pus fiecăruia câte un pachet. Până ajungeți acasă, vă va fi foame, iar voi trebuie să procesați ciupercile. Nu va fi timp de gătit. Luați fără discuții. Pavel, adu miere. Oh, avem o miere atât de bună, că te vindecă instantaneu de toate bolile. După aceste cuvinte amabile, Vasilisa parcă s-a întors pentru o clipă în copilărie. Bunicul ei, când își lua rămas bun de la nepoată, se străduia întotdeauna să-i ofere ceva din bunătăți. Ca un gest de răspuns, oaspeții au lăsat o parte din recolta de ciuperci gazdelor primitoare și s-au îndreptat spre drumul de întoarcere. La volan era din nou Marc, iar Tatiana îi explica încet Vasilisei, care încerca să refuze ciupercile adunate în favoarea prietenei. Faci o greșeală. Acum, până procesezi totul, și cu un film bun sau o carte audio captivantă, până te speli, te vei prăbuși și vei adormi imediat. Știu că te vei chinui cu insomnie și te vei gândi la ce să faci cu acest fapt neașteptat. Nevrând, dar Vasilisa a luat acasă o cutie de hribii. Așa cum a prezis Tatiana, așa s-a întâmplat. Nu a avut puterea să se gândească la trădător. Femeia nici măcar nu a citit mesajele primite de la soț. Minciunile lui erau prea neplăcute. Vasilisa se forța să muncească și aproape nu mânca. Iar sâmbătă, în ciuda rezistenței prietenei, Tatiana a tras-o efectiv la spectacol. Ce idee mai era și asta? Să stai acasă. Acum ai nevoie de emoții pozitive mai mult ca niciodată. Mâine, trebuie să fii în plină formă și să-l întâlnești pe Alexandru așa încât să cadă la picioarele tale. Nu am nevoie de asta, Tatiana. Dacă sunt sinceră,
Nu vreau să-l văd deloc. Când mă gândesc că va minți din nou fără rușine, mă simt deja rău. Probabil că ar trebui să ne despărțim de Alexandru. Nu voi putea să depășesc această situație fără a-mi afecta sănătatea mentală. Așa că voi căuta semne de alarmă în comportamentul soțului. Tatiana nu a insistat să o întrebe pe Vasilisa despre probabilitatea unei împăcări cu trădătorul, iar prietena îi era foarte recunoscătoare pentru asta. Sprijinul ei discret și bun nu o lăsa să cadă în abisul apatiei și îi dădea puterea să trăiască mai departe. Alexandru trimitea soției mesaje cu dorințe tandre, iar în răspuns primea emoticoane și paranteze, dar se părea că asta nu-l deranja deloc. Nu a sunat niciodată, iar Vasilisa considera că așa e chiar mai bine. Nu trebuia să mintă și să încerce să imite că totul este în regulă în familie. Zilele până la întâlnirea soților au trecut, iar la ușa cuibului familial a apărut Alexandru. Oricât de mult s-a străduit să pară obosit, Vasilisa, care se uita atent la el, a înțeles aproape imediat. Soțul s-a distrat bine și nu a supravegheat procesele de afaceri din filială. Cum a fost misiunea? A întrebat femeia, ascunzându-și iritarea sub un ton voit calm. Alexandru a răspuns fără nicio umbră de îndoială. De obicei. Nervi, mâncare pe fugă, pati incomod și angajați locali care urăsc în tăcere regionalii. Dar lasă totul deoparte. Acum sunt acasă și nu vreau să mă gândesc la muncă până la raportul de mâine în fața șefului. Apropo, Vasilisa, ți-am adus un magnet pentru colecția ta. Bărbatul a întins un suvenir într-un pachet de plastic, iar Vasilisa a privit cu poftă suvenirul. Inscripția arăta numele orașului în care, conform minciunii lui Alexandru, ar fi trebuit să meargă, nu acel mic oraș în care ea l-a surprins în compania unei brunete strălucitoare. Desigur, Alexandru ar fi putut să se ducă acolo și în altă parte, dar atunci nu ar fi arătat atât de odihnit. Inscripția făcută voit neglijent părea să bagiocorească femeia înșelată, șoptind cu ironie că Alexandru minte. Fără rușine, fără principii și chiar nu se știe de cât timp. Așa că suvenirul a devenit ultima picătură care a umplut cupa răbdării Vasilisei. Wow! Mulțumesc! Alexandru! M-ai surprins! Nici nu știam că poți cumpăra suveniruri cu peisaje din orice localitate. Ei bine, ce afacere excelentă pentru soții infideli! Oferind alibiuri pe magneți. Am văzut cum ai suferit, cât de mult ai chinuit, încât a trebuit să plimbi o brunetă arzătoare, visul poetului, în mașina noastră de familie. Și într-adevăr, probabil că a fost o nervozitate. Ce nu faci ca să nu te mai chinui? Nu-i așa, nenorocitule. Vreau doar să observ că păreai că nu ai suferit deloc. Ai fost complet relaxat și mulțumit de viață. Am și dovezi foto. Vasilisa se aprindea din ce în ce mai mult și aproape că striga. Minciună! Trădător! Te urăsc! Totuși, bărbatul, care părea derutat, s-a adunat repede și a încercat să preia controlul asupra situației. Hai, Vasilisa, calmează-te, a ordonat Alexandru cu un ton metalic. Îmi vei permite să mă pun în ordine, să pui masa, să-mi oferi soțului ce-i cuvenit, iar după aceea, așa cum trebuie, voi răspunde la acuzațiile tale nefondate. Ai înțeles cum trebuie să te comporți? Bărbatul a avut chiar îndrăzneala să râdă. Totul ca în povești. Mai întâi la saună, hrănește, dă-i de băut, iar apoi începe să discuți. Ar trebui să-ți fie bine cunoscut, iar tu ești atât de înțeleaptă. Din astfel de cuvinte, Vasilisa nu s-a calmat, dimpotrivă, s-a enervat. Alexandru, hai să nu-mi dai indicații despre cum să acționez, iar eu nu-ți voi spune unde să mergi cu indicațiile tale. Fu, Vasilisa, nu-ți stă bine să fii nepoliticoasă, a strâmbat Alexandru. Și ce, după părerea ta, mi se potrivește să fiu cu coarne? Bărbatul nu avea de gând să-și recunoască vina și a început să se plângă. Nu mai spune prostii. Ce ai inventat? Ai văzut undeva niște dovezi sub formă de fotografii și îmi faci nervi. Probabil ți-au dat un fotosop, iar tu ai crezut. Cum îți este rușine? Crezi soțul tău, care nu este iubit, și nu știi de fapt cui. Nimeni nu mi-a dat nimic, a replicat Vasilisa. Te-am văzut cu o altă femeie, cu ochii mei. Totuși, această mărturisire nu l-a deranjat deloc pe Alexandru, iar el a dat din umeri. Cine știe câți oameni asemănători sunt în lume? Vasilisa. Și acum nu-i dai odihnă soțului obosit după misiune. Vasilisa a suspinat. Probabil că,
Dacă Alexandru ar fi arătat măcar pentru o secundă că îi pare rău pentru fapta sa, s-ar fi simțit mai bine. Dar o astfel de îndrăzneală i-a luat toate forțele morale rămase. Femeia a șoptit: "Ce cinic ești, Alexandru! Probabil că după aceste cuvinte ar trebui să mă căiesc, să te implor să mă ierți și aș fi fericită să cred că m-am înșelat. Mie nu-mi place deloc această situație. Dar fotografiile nu pot să se înșele. Și le-am făcut personal, așa că nu mai vorbi din nou despre Photoshop. Vrei să-ți arăt cum te-ai comportat miercuri într-un mic oraș de provincie, discutând drăgăstos cu o persoană pe care nu o cunosc deloc și așezând-o cu bâlâândețe în mașina noastră? Și tu ce făceai acolo?" A răspuns Alexandru cu o întrebare la întrebare și s-a revoltat din nou. "Ce? Ai urmărit după mine? Ei bine, Vasilisa, nu mă așteptam la asta de la tine. Ce s-a întâmplat cu încrederea, care, așa cum ai spus întotdeauna, este cea mai importantă în viața de familie? Poate că lucrurile nu sunt așa cum par? Alexandru, dar eu nu sunt proastă. După ce te-am observat în compania unei necunoscute și am văzut că aveți o relație foarte caldă și apropiată, mi-au devenit clare călătoriile tale frecvente. Știi, parcă toate piesele puzzle-ului s-au așezat la locul lor. Acum știu sigur că mă minți încă din primele zile de sărbători de anul nou, poate că ai început să abuzezi de încrederea mea mai devreme, dar ai devenit complet obraznic cu 8 luni și jumătate în urmă. În general, nu mai vreau să vorbesc sau să trăiesc cu tine și nu voi asculta scuzele tale. Te-ai mutat pe canapea în bucătărie în seara asta, iar apoi îți strângi lucrurile și pleci în toate cele 4 colțuri. Vasilisa s-a întors să se ascundă în dormitor, dar în spate au zburat cuvinte dure din partea soțului. Ce regină a dramei ai găsit? Ce expresii! Ce expresivitate! Trebuie să fie, iar eu credeam că nu vei arăta niciodată adevărata ta natură. Cu tine, atât de modestă ca o călugăriță, a devenit pur și simplu plictisitor. Stai și bați la taste și te uiți la monitor. Plictiseală! Ah, da, mai umbli și prin teatre. Întorcându-se brusc, Vasilisa a întrebat: "Așteaptă, înainte totul te mulțumea. Nu ai protestat nici împotriva muncii mele, nici împotriva ieșirilor noastre culturale, iar apoi, brusc, ți-a devenit plictisitor și ai decis să schimbi totul singur și ți-ai găsit o nouă distracție. Și nu ai avut curajul să discuți cu mine despre ce te deranja." Bărbatul, flămând și obosit după drum, a încetat să mai controleze ce spune și nu s-a mai străduit să îndulcească loviturile la mândria soției. "Da, mi-am găsit o distracție și nu-mi pare rău. Îmi pare rău, dar cu tine totul a devenit cumva gri și lipsit de expresie. Și numele tău, acest nume ridicol, Vasilisa. Părinții tăi sunt cu adevărat niște ciudați. E ridicol să împărțim patul cu Vasilica. De fiecare dată mă zgâria." Indignarea Vasilisei s-a transformat în furie și a provocat o explozie de sarcasm. "Doar nu implica pe părinții mei în comportamentul tău. Când m-ai cerut de soție, numele nu te-a deranjat deloc. Și brusc, micuțele mele, ai început să te zgârie de nume. Ce vorbăreț ești! Ai ales o doamnă pentru inima ta și, cum să spun mai politicos, pentru condiment. Bravo! Bărbat! Ai ales-o după nume, ca să nu-ți zgârii simțurile estetice." Alexandru a văzut-o pe soția sa în această stare furioasă pentru prima dată în 3 ani de căsnicie și a fost foarte surprins de cât de sarcastică și acidă poate fi. Vasilisa i s-a părut întotdeauna bâlâândă și lipsită de apărare, de aceea nu a ascuns în mod special existența amantei. Soția, încrezătoare, nici măcar nu s-a gândit să verifice smartphone-ul lui sau să studieze cu atenție documentele de călătorie. Din fericire, iubita lui Iulia locuia în altă regiune, iar șansele de a se întâlni undeva erau iluzorii. Că Vasilisa i-a văzut împreună a fost un capriciu al unei soarte capricioase. Bărbatul a început să se descurce, fără a uita că atacul este cea mai bună apărare. "Vasilisa, nu-ți stă bine să fii atât de acră. E neinteligent. Apropo, îți amintesc că bărbații sunt poligami prin natura lor. Nu se poate schimba asta. Rămâne doar să te împaci cu asta. Dacă nu te mulțumește, ce să facem? Așa să fie. Nu te voi convinge să mă ierți și nu te voi ține. Ne vom despărți. Vom împărți apartamentul și ne vom împrăștia." Vasilisa a făcut o figură cu degetele și i-a arătat soțului. "Uite, vezi? Asta e tot ce meriți, nimic și puțin. Ești prea viclean, Alexandru."
Tu ești de vină în această situație teribilă. Ai adus o amantă, ai decis să te desparți, iar eu, deci, ar trebui să-ți ofer și o parte din apartament. Nu cumva ai pierdut busola?" Vasilisa a fost șocată de obrăznicea soțului, care părea foarte pregătit pentru această conversație neplăcută, ca și cum ar fi repetat de mai multe ori ce va spune în cazul descoperirii. Nu am pierdut nimic. Va trebui să împărți cu mine, înțeleapta Vasilisa. De fapt, reparațiile din acest apartament au fost făcute și din banii mei. Apropo, i-am ajutat pe părinții tăi să fie înmormântați. Din cauza lor, banii pentru monument au fost transferați din cardul meu. Menționarea părinților, care au murit acum 2 ani, a fost pentru Vasilisa ca o lovitură sub centură. A tăcut puțin ca să nu plângă, iar apoi, furioasă de obrăznicea și lăcomia soțului infidel, a început din nou să țipe. Ieși afară! Nu vreau să te văd! Imediat! Totuși, Alexandru nu avea de gând să se ceară scuze sau să se retragă. Vasilisa, ai o problemă cu capul. Nu doar că țit ca o nebună, dar suferi și de amnezie, nu? Ce? Ai uitat cum i-ai făcut înregistrarea. Am tot dreptul să locuiesc aici. Gata, nu mai țipa la mine. Dacă nu vrei să pui masa, mă descurc fără tine. Doar nu mai cirid la ureche. Mergi la laptopul tău și nu mă mai enerva. Așa cum ai făcut înregistrarea, așa o voi anula. Ieși afară. Sau trebuie să chem poliția? Alexandru a privit cu ironie și, fără a-și ascunde zâmbetul, a propus. Ce? Cheamă. Dar îți dau garanția că nimeni nu se va grăbi să te ajute. Eu nu te bat, nu te lovesc, sunt, spre deosebire de tine, într-o stare destul de adecvată. Tu te enervezi ca o nebună. Chiar dacă polițiștii vin, se vor duce fără nimic și te vor amenda pentru apel fals. Pentru că, Vasilisa, am tot dreptul să locuiesc aici. Da, apropo, dacă te vei comporta atât de oribil și vei țipa, speriind vecinii, s-ar putea să ți se întocmească un proces verbal pentru încălcarea ordinii publice. Vrei? Șocată de ticăloșia soțului, Vasilisa, fără a spune un cuvânt, a mers în camera care îi servea ca birou. Iar Alexandru, simțindu-se învingător, a decis să o doboare moral pe femeie. Intră în dormitor, ia-ți lucrurile. Acum voi locui singur acolo, ca să nu-ți mai văd fața supărată. Și voi începe să invit oaspeți. Nu mă poți interzice. Cred că ție nu-ți va plăcea asta și, ca o drăguță, vei fi de acord să-mi plătești suma pe care ți-o voi comunica după masă și calcul. Cred că te vei gândi și vei lua decizia corectă. Să ne despărțim liniștit și calm, fără tribunal. Nu ai nevoie să cheltuiești bani pe avocați fără rost. Oricum, vor decide să împartă tot ce a fost câștigat împreună pe jumătate. Nu îndrăznești să faci asta cu mine, s-a îndoit Vasilisa. Pentru că între noi, știu sigur, au fost sentimente. Au fost și s-au evaporat. În general, nu mă deranja. Trebuie să mă întăresc, să mă concentrez. Altfel, voi număra atât de multe, încât nu te vei putea plăti niciodată. Alexandru, spune-mi că nu pretinzi serios la apartament. De ce nu? Foarte serios. Din banii mei au fost efectuate îmbunătățiri care nu pot fi separate. Așa se spune, nu? Și ești datoare să-mi compensezi cheltuielile. Există, desigur, și o altă cale, dar probabil că ție îți va plăcea mult mai puțin. Vânzăm acest apartament și împărțim banii pe jumătate. Numai că sumele vor fi nici pe aici, nici pe acolo. Poate că va fi suficient pentru 2 colibe de tip hotel. Sau poate va trebui să ne mulțumim cu utilitățile. Vasilisa a fost șocată. Dar tu, se pare, ai reușit să te gândești la tot, nu doar să te distrezi. Ce ticălos ești! Odată ce ai de gând să mă tratezi atât de mizerabil, nu voi suporta. Vom împărți tot ce a fost câștigat împreună, și nu așa cum crezi tu. Acum nu mai am încredere în tine. Să se ocupe tribunalul de împărțire, pentru a se face totul corect, nu așa cum îți vine ție. Vasilisa, degeaba complici totul. Tribunalul înseamnă cheltuieri suplimentare, atât financiare, cât și de timp. Nu ești atât de naivă încât să speri că poți locui liniștită aici cu mine. Eu voi lua, de exemplu, pe Iulia mea să locuiască aici. Acceptă să împărțim totul pașnic, fără tribunal, nervii vor fi mai întregi. Ticălos!
a spus Vasilisa și aproape a alergat spre dormitor pentru a-și lua lucrurile. Nu voia ca măcar hainele ei să fie aproape de trădător. Femeia era plină de furie. Desigur, nu se aștepta ca discuția cu Alexandru să fie plăcută și calmă, dar nicio astfel de ticăloșie nu putea anticipa. Se pare că adevărul este că adevărata natura soțului poate fi văzută doar în timpul divorțului. Întinzând o lenjerie nouă, Vasilisa își arunca hainele, lenjeria și nici măcar nu observa că lacrimile îi curg pe obraz. Când a legat se sătura într-un mare nod și s-a pregătit să ducă lucrurile în camera ei, care rămăsese ca un colț de liniște, s-a întâlnit cu Alexandru la ușă și a încercat să-i facă apel la conștiință. Fii om, pleacă, bine? În mesaj îmi vei trimite suma. Dacă va fi reală, îți voi plăti tot. Ei bine, draga mea Vasilisa, iată cum ai început să vorbești. Ești vicleană, dar nu am ce să spun. S-a indignat Alexandru și a anunțat răspunsul său, ca și cum ar pronunța o sentință. Nu plec nicăieri din acest apartament. Așteaptă încă o jumătate de oră. Vei prin calculele. Apoi vei scrie o chitanță în care vor fi stipulate termenele de rambursare a datoriei tale față de mine. Dar, oricum, ai grijă că până la calculul final voi locui acolo unde mi este convenabil. Acum acest loc este aici. Vasilisa a încetat să plângă și și-a exprimat opinia. Deci, mergem la tribunal, dacă nu vrei să împărțim bunurile câștigate împreună pe calea amiabilă. Oh, nu e o problemă. Te rog, a speriat-o pe Iulia. Dacă ai timp, bani și un vagon și o căruță mică, poți să te adresezi chiar și la Haga, a râs Alexandru. Vasilisa a mers înainte, trăgând după ea un pachet și aproape că l-a lovit pe soțul ei, care a reușit cu greu să se întoarcă și a strigat supărat. Ce? Ai înnebunit? Aproape m-ai făcut să mă accidentez. Femeia a decis să tacă și, așezându-se în biroul ei, și-a amintit cu tristețe trecutul, iar gândul la viitor era complet dezgustător. Tribunal. Împărțirea bunurilor. Murdărie și ticăloșie. Nu despre asta visa când s-a căsătorit cu Alexandru. Mama ei înțeleaptă și iubită, parcă știind totul dinainte, o prevenise pe Vasilisa să nu se căsătorească. Dar fericita mireasă, desigur, nu a vrut să asculte că logodnicul ei era calculat, viclean și avea propriile sale interese. Acum trebuie să se gândească cum să minimizeze pierderile. Femeia a tresărit auzind cum în dormitor televizorul a început să vorbească tare, pornit de Alexandru pe canalul său sportiv preferat. Bărbatul, fără rușine, dădea sfaturi fotbaliștilor și arbitrului. Vasilisa a fost nevoită să folosească dopuri de urechi pentru a putea depune fără greșeli cererea de divorț online, a clarificat nuanțele importante și a lucrat măcar puțin. Seara târziu, pe smartphone-ul femeii a venit un mesaj de la Alexandru cu un număr de 7 cifre. Da, și-a respectat promisiunea, mai mult asemănătoare cu o amenințare. Ei bine, ce apetit ai, te vei sufoca. A trimis Vasilisa un mesaj de răspuns și a încercat să revină la muncă. Totuși, nimic nu mergea bine, iar femeia a sunat-o pe prietena ei pentru a se plânge de trădător. Tatiana a început să o consoleze pe nefericită. Da, acesta este un fel de animal arctic. Desigur, eu, spre deosebire de tine, nu am fost niciodată încântată de Alexandru, dar nici nu mi s-a părut un ticălos lipsit de principii. Acum sunt pur și simplu șocată de obrăznicea lui. Dar nu te supăra, cu siguranță vom găsi o soluție și ne vom răzbuna pe acest om rău. După conversația cu Tatiana, problemele Vasilisei nu s-au rezolvat, dar totuși și-a vărsat emoțiile, iar puțin, dar a fost mai bine. Pentru refuzul Vasilisei de a împărți bunurile pe calea amiabilă, Alexandru și-a îndeplinit amenințarea. Într-o seară nu prea plăcută pentru soția sa oficială, bărbatul a adus în apartament iubita sa. Acea brunetă, pe care Vasilisa o văzuse deja, a început imediat să se simtă ca acasă. Dar fie din răutate, fie din nepricepere în a conduce o gospodărie, apartamentul a început să se umple de murdărie. Iar Iulia, clipește cu naivitate, îi spunea iubitului său atât de tare, încât Vasilisa să audă. Alexandru, de ce eu trebuie să spăl podelele în bucătărie și să frec toaleta și cada? Permite-mi să-ți amintesc că nu doar eu și tu folosim toate acestea, ci și această Vasilica. Du-te și spune-i că trebuie să mențină curățenia. Și, apropo, de ce a mutat cuptorul cu microunde în camera ei? Unde, în opinia ei, ar trebui să ne încălzim mâncarea? Această Vasilica a devenit obraznică.
Spune-i să returneze cuptorul cu microunde la locul lui. Atmosfera din apartament a devenit atât de tensionată încât păreau că scânteile zboară. Iulia părea să caute în mod constant un motiv pentru a o enerva pe Vasilisa, deja supărată, și se comporta ca o adevărată stăpână a apartamentului. Subordonându-se iubitei, Alexandru îi făcea nervii nefericitei soții înșelate, iar într-o zi, Tatiana, care venise să viziteze, a fost martora unei noi certuri în familie. De data aceasta, bărbatul cerea ca Vasilisa să plătească serviciile de televiziune prin cablu. Tu ai semnat contractul, așa că plătește. Vasilisa s-a indignat. De fapt, eu nici măcar nu mă uit la televizor. Dacă ție și iubitei tale vă trebuie acest televizor, plătiți-le voi. Dacă nu plătiți, să vă fie de bine. Mă voi duce și voi anula contractul. Nu îndrăznești, a intervenit Iulia în ceartă. Asta ar însemna să îmbunătățești condițiile de trai. Nu ai dreptul să faci asta. Aproape dusă la limita răbdării, Vasilisa a răbufnit. Oh, cum am uitat! Numai tu ai dreptul să le faci altora viața un iad. Îți amintesc că tu locuiești aici ilegal. Ești o mizerie murdară. Asta ești. Te voi face să plătești, a strigat Iulia și s-a aruncat asupra soției iubitului ei. Dar în calea ei a stat Alexandru. Așa, să ne abținem de la bătăi, a spus el conciliant și chiar cu o oarecare mândrie pentru sine. Tatiana, evaluând starea prietenei sale, a dus-o în cameră și a propus. Hai, Vasilisa, te voi lua din acest spital de nebuni. Acum vom strânge lucrurile, vom face fotografii cu tot ce rămâne aici, pentru a nu avea surprize neplăcute mai târziu. Și voi cere lui Maric să vină după noi. Nu mă voi muta din apartamentul meu, a protestat Vasilisa. Bâlând și convingător, Tatiana a început să-i explice prietenei. Nu te grăbi să refuzi. Se vede că această pereche de îndrăgostiți a decis să te aducă la limita nervilor. Nu știu exact ce vor să obțină, dar cu siguranță nu acționează în favoarea ta. Te rog, pregătește-te, altfel acești nenorociți vor câștiga. Nu vrei să le oferi această oportunitate. Vasilisa a clătinat brusc din cap și a început să se pregătească. Și ea simțea deja că se apropie de limita dincolo de care se află nebunia și îi era foarte recunoscătoare prietenei. Alexandru și Iulia au încercat să protesteze, văzând că victima lor își ia lucrurile din apartament, dar Maric le-a amenințat pe îndrăgostiți cu legături în poliție și au fost nevoiți să tacă. Totuși, îndrăzneața amantă și-a revenit repede și a început să amenințe pe toată lumea cu cele mai diverse neplăceri și să-l incite pe trădător. Alexandru, dar tu ai și influență printre oamenii în uniformă? De ce taci? Trebuie să vedem ale cui cunoștințe sunt mai puternice. Sau să anunțăm Departamentul de Combatere a Corupției, ca să verifice pe cine ne amenință. Vasilisa a vrut să răspundă ceva, dar Tatiana aproape că a scos-o de mână pe ușă, lăsându-le pe calmul Maric să filmeze cu smartphone-ul tot ce rămânea în apartament. La revedere, bărbatul a avertizat pe cei care rămâneau. În general, dulce pereche, în interesul vostru, să nu piardă nimic, altfel în tribunal veți avea de-a face cu explicații. Atunci să-i ceară Vasilică cheile, a strigat isteric Iulia. Nu se știe ce are de gând. Nu, draga, a răspuns Maric râzând. Vasilisa nu este obligată să dea cheile de la locuința ei la cererea amantei soțului ei. Deși Iulia a obținut ceea ce visa, rămânând în apartamentul iubitului ei ca stăpână, această liniște nu adăuga nimic. Lui Alexandru îi urma divorțul și împărțirea bunurilor, iar aceasta era o problemă emoționantă. Singurul lucru care îl bucura era că neplăcuta Vasilisa părea să fi dispărut complet de pe orizont. Nu-mi pot imagina unde ar putea locui acum, a spus Alexandru într-o zi și a primit imediat un scandal din partea amantei. De ce te mai gândești la Vasilica ta? Îți pare rău, nu? Nici nu m-am gândit că ești atât de slab. Mai bine planifică cum vom cheltui banii pe care îi vom obține. Personal, aș organiza o nuntă splendidă, apoi aș zbura cu tine într-o vacanță, undeva pe insule, iar apoi aș cumpăra un apartament normal. Nu-ți mai face planuri pe banii altora. Vrei o nuntă splendidă? Nu cumva îți va fi greu? De parcă Alexandru vorbea în glume, dar Iulia s-a ferit să dezvolte conflictul. Nu se știe niciodată și iubitul, supărat de insistența ei, ar putea să o arunce pe marginea fericirii. Observând că bărbatului nu-i plăcea deloc să fie comandat, femeia și-a corectat emoțiile și toate ideile sale le-a prezentat ca fiind ceva modest,
deloc comparabil cu gândurile geniale ale lui Alexandru. Apropo, dragul meu, am o idee. Trebuie, cumva, să-ți fur mașina. Adică nu va fi niciun furt. Mașina va sta pur și simplu într-un loc sigur, dar nu va trebui să o împărțim în tribunal. Poți să-mi dai și câteva lucruri. Ca și cum pentru păstrare responsabilă, iar în schimb pot aduce niște lucruri nefuncționale. Ca niște muiaje. Așa că să le ia iubita ta. Ah, tu, frumoasa mea vicleană! A suspinat bărbatul și a început să fie de acord cu multe dintre ideile ei. Așa că a fost de acord să-i ofere tribunalului chitanțe false pentru reparații și, ca să-i facă rău soției, să ia un credit, care de asemenea urma să fie împărțit pe jumătate. Iată că Vasilica se va bucura când va trebui să fie și datornică băncii. Iulia aproape că a bătut din palme, iar Alexandru zâmbea. În apartamentul pe care din cauza ticăloșiei soțului urma să-l împartă, Vasilisa a apărut doar cu o zi înainte de tribunal. Deschizând ușa cu cheia ei, a intrat în bucătărie. La masă stătea soțul ei și termina supa dintr-un bol adânc. Alexandru nici măcar nu s-a obosit să se ridice de la masă. Femeia a scos inelul de logodnă, l-a pus pe masă, acoperit cu pahare murdare, firimituri și pungi mototolite. S-a uitat la aproape fostul ei soț și a zâmbit. Iale! Ar fi trebuit să faci asta de mult, s-a bucurat Alexandru. Văd că bunul simț a început să se așeze încet în capul tău. Vasilisa a răspuns calm. Desigur, nu ne vom împărți inelul. Din nou, vei economisi. Probabil că iubita ta Iulia nu se va feri de un inel puțin purtat, având în vedere că are o relație liniștită cu un bărbat căsătorit. Ce ai început din nou? Eu, s-a prefăcut surprins Vasilisa, nu am început nimic. Totul va începe doar mâine. Așteaptă puțin. Promit că vei fi încântat de surpriză. Lăsându-le pe soț în confuzie, Vasilisa zâmbea. Alexandru nu își putea imagina că nu a pierdut timpul degeaba și a săpat orice informație care ar putea fi utilă în înfrângerea soțului trădător. Cu ajutorul lui Pavel și al soției sale Lena, Vasilisa avea dovezi excelente împotriva amantei soțului. S-a dovedit că tânăra brunetă fusese deja condamnată pentru înșelăciune, iar în plus, în sărăcia de la țară avea 2 fii. Numai Alexandru, prins în plasa întinsă de scroacă, se afla în ignoranță totală cu privire la Iulia sa. Ea l-a însoțit la clădirea tribunalului, iar când, chiar înainte de ședință, Vasilisa i-a mânat lui Alexandru un plic gros, pe fața amantei s-a răspândit un zâmbet. Iulia a crezut că în interior sunt compensații și se bucura de victoria iminentă. Totuși, Vasilisa a cerut. Alexandru, uită-te înăuntru, îți va fi interesant. De îndată ce bărbatul a aruncat o privire rapidă asupra documentelor, sângele i-a fugit de pe față. Alexandru a realizat că s-a asociat cu o escroacă și, în timpul procesului, nu a putut să se concentreze deloc. Iulia a încercat să se justifice în fața iubitului, dar el, pentru a o pedepsi pe lăcomia escroacă, a renunțat la pretențiile de proprietate asupra soției și a spus chiar unde să caute mașina. Tatiana se bucura pentru prietena ei. Vezi, datorită ajutorului prietenilor, pedepsa pentru trădător a fost atât de severă, cât și civilizată. Principalul lucru este să nu-l mai lași să revină. Să plece unde vrea. Alexandru a încercat să-i ceară iertare Vasilisei, dar femeia liberă a răspuns. Lasă-mă în pace. După faptele tale, nu pot să te mai văd. Bărbatul a început să o ia de la capăt. Dar un lucru este să aspiri la înălțimi, când ai multe forțe, și cu totul altceva este să înceti totul după ce femeia în care ai avut încredere ca în tine însuți a încercat să te jefuiască de tot. Alexandru își amintea adesea că a comis o greșeală gravă în relațiile cu soția sa și încerca să-i recâștige afecțiunea, dar Vasilisa era neclintită. Era bine și singură în apartamentul ei preferat și spațios.